Data trecută, dacă îți mai amintești, despre ce am învățat? Despre turnul Babel, ai dreptate. Așa. Și de acolo au început oamenii să vorbească diferite limbi, așa? Și s-au format popoare. Astăzi vom învăța despre Avram cel credincios. Da. Știi cine a fost Avram? Prietenul lui Dumnezeu. Cu trecerea timpului, oamenii au uitat de Dumnezeu cel viu și adevărat și au ajuns să nu mai cunoască voia Lui. Ei au început să se închine în fața unor tipuri cioclite numite idoli. Ei credeau că aceste bucăți de piatră sau de lemn cioclit sunt cu adevărat niște Dumnezei care pot să le audă rugăciunile și să-i ajute. Înstrăinat de Dumnezeu, oamenii au început iarăși să facă tot felul de lucruri rele. În cetatea Ur, Dumnezeu a văzut un om care se purta altfel. Numele lui era Avram. El s-a rugat Domnului și se dăruia să-ți facă voia lui Dumnezeu, deși trăia în mijlocul oamenilor răi. Domnul l-a chemat pe Avram și i-a spus: ieși din locul acesta, părăsește casa tatălui tău și vină în țara pe care ți-o voi arăta. Te voi binecuvânta și toate neamurile pământului vor fi binecuvântate în tine. Cu toate că n-au înțeles ce-i spunea Dumnezeu, Avram a ascultat și a fost la drum. El și-a luat toată familia, turmele și animalele și corturile și a părăsit cetatea Ur. Au trecut peste râuri și peste dealuri și într-un târziu au ajuns în țara Canaan. Aceasta era țara despre care vorbise Domnul. Avram și-a întins corturile și s-a așezat în mijlocul pășunilor verzi. Dumnezeu i-a vorbit iarăși de Avram și i-a zis: toată țara pe care o vezi te voi da ție și copiilor tăi în viață. Avram a zidit un altar Domnului și a adus jertfe. El s-a închinat Domnului pentru că îl iubea, pentru că se hotărâse să slujească și pentru că el credea din toată inima în promisiunile primite. Într-o noapte, Dumnezeu i-a zis lui Avram: uită-te spre cer și numără stelele, dacă poți să le numeri. Așa va fi sămânța ta. Deci, deși nu avea încă niciun copil, Avram l-a crezut pe Dumnezeu. Da, cu altă ocazie Dumnezeu și-a întărit promisiunea făcută lui Avram spunându-i că îi va da un fiu, că îl va face un popor mare și că îi va da în stăpânirea țara. Drept recunoștință, Avram s-a angajat să slujească pe Dumnezeu cu credincioșie și din toată inima lui. Acum versetul avem de învățat. Prin credință, Avram a fost chemat să plece într-un loc pe care avea să le ia ca moștenire. A ascultat și a plecat. Trebuia să știe unde se duce. Evrei 11:8. Și acum vreau să răspund la întrebări. Cine i-a spus lui Avram să plece de acasă? Dumnezeu. L-a iubit Avram pe Dumnezeu. Da. Ce l-a pus Dumnezeu pe Avram să numere? Stelele, bravo, mama. Știi ce am înțeles eu, mămicule? Puteți să o știți, mama, să l-a citit din promisiunile care le-a dat Dumnezeu lui Avram. De-aia tu m-ai susținut așa, pentru că ai știut lecția asta. Da, mă. Asta a fost lecția noastră de astăzi. Data viitoare vom învăța ceva foarte interesant.